Ieși în el, ieși în el! Bravo, Oltene! Tu dai! Ieși, ajută-l! Hai bă, Nanule! Noi dăm! Nanule ia la 4! Nanule, în spate la 4! Bă, ești bă în el! Cichi! Du-te, Bobby, du-te! Nu e bă! Bă, din plumb! Filmează-mă aici, că bă, pula... Centrale! Bă, din jumătate a plecat, bă, din A jumătate! fost la noi jumătatea noastră central. Albitre, poți să treci bă peste ea! Filmează-mă, lasă-mă! Bă, lasă-mă mă pula mea! Iară lui ăla! Iară lui ăla ce arbitri are! Vezi că pleacă, bă! Dă-i ea, dă-i ea! Ajută-l! Coboară, Nandule, coboară! Hai, Chiriță! Bravo! Du-te, Bobby, du-te! Și acum a fost offside! Bă, Bobby, sor, bă! Bă, filmează-mă în pula mea! Filmează-mă, stai degeaba, prostule! Tot să filmez, două pula mea, e mă pe dat. E mă pe filmare. Acolo a fost la noi! Unde e mă? Poate să treacă peste ei! Nu a fost că a fost la noi jumătatea noastră! La niciun n-a fost! Dacă nu revenim și acum... Lasă-mă să bată Alex! Zila nu știu să dea în poartă. Din da, două lobate pe 10. Alex, bați bine, băi! Hai sus! Bravo, bravo, Alex! Bravo, Alex, bă, bravo, toată! Băgam cu totul pe poartă, bravo. Hai, Zengan, careu! Rămâi Zenga! Alex aceea! Alex, rămâi acolo! Rămâi în centru! Înțeleg! Chichi! Te fără spingere aici! Stai acolo pe linie! Bine la tine! Bravo, băiatule! Bravo, tată! Bravo, măi! Era 3-0 acum, în pula mea. Hai, ne vedem de joc, bă! Unu, bă! Mali, mai atent, tată! Ieși, ieși, ieși! Bine, tată! Hai, Bobby, hai! Ieși! Bravo, bă! Și fugeam tare pe ea. Hai, Chichi, înapoi! Cal! Oltene, cal! Nu văd. Fii atent că dăm poartă! Haide, haide pe spil, haide. Bravo, bravo! Albitre! Păi după flair, ce face? Prietene, tu aici ești jucător de rezervă sau ce ești? Hai să ne vedem de fiecare statutul lui, să nu începem Să vorbească, lasă-i să vorbească. Lasă-i să vorbească. Văd al regulamentului. Hai, Nandule! Deci am fost albit. Dacă faci mai te duci să arbitrezi și să-i pentru gata, să vrei.